Frumos interior, frumoasă mașină, dar protecție pentru UV nu avem. Dacă acești proprietari își doresc să rămână la fel de deschisă și de luminoasă mașina, nu este o problemă. Însă, sincer, le-am recomandat să-și aplice niște folii. De ce? Pentru, Doamne ferește, un cancer de piele. Nu știu dacă ați auzit, alunițe apar așa dintr-o dată. Na, doar zic, și-ar putea proteja puțin mai mult interiorul de piele, elementele care, în urma razelor de soare, se pot schimba ca și nuanță și iau din luciu, așa că noi le-am recomandat să mai lase câteva zile mașina la noi și să-i protejăm contra UV și contra căldurii. Repetăm de fiecare dată când vin clienții la noi că opacitatea foliilor nu influențează proprietățile, așa că voi la fel de tare puteți să fiți protejați contra căldurii, dar și razelor solare. Dacă apelați, nu știu, pentru o nuanță de 20%, nici de cum 5-ul ăla, toată lumea vrea 5-ul ăla. Nu e musai. La fel de elegant și de protejat poți să fii și cu o nuanță mult mai deschisă. Important e să alegi ceva de calitate. Așa că montăm astăzi XPEL. Vedem, vorbim cu ei.